Salut, prieteni! M-am gândit să refac filmulețul despre avantajele și dezavantajele utilizării sistemelor de operare Linux, pentru că vreau să vorbesc în detaliu despre fiecare aspect. Am găsit aici o imagine pe internet foarte haioasă, care se referă la modul cum văd utilizatorii programatorii și viceversa. Și cred că se aplică și pentru modul în care văd utilizatorii de Windows pe cei de Linux și cei de Linux pe cei de Windows. Și să zicem că utilizatorii de Windows îi văd pe cei de Linux ca pe niște extraterestri sau tocilari care doar ei știu ce fac pe calculator. Și iar utilizatorii de Linux îi văd pe cei de Windows ca pe niște oameni din epoca de piatră care habar n-au să utilizeze un calculator. Ei bine, eu cred că sistemele de operare Linux au ajuns la un nivel la care pot înlocui cu succes sistemele de operare Windows și pot fi utilizate foarte ușor, chiar și de către niște oameni care au cunoștințe minime de PC. Și acum să vorbim un pic despre ce înseamnă Linux-ul și dacă vreți, Linux-ul înseamnă în principal kernelul și Windows-ul este bazat pe un kernel, dar kernelul de Linux este mult mai avansat față de cel de Windows. Și o distribuție GNU/Linux este practic kernelul cu interfața și aplicațiile cu care vine acea distribuție. Și acum haideți să trecem la avantajele și dezavantajele Linux-ului și am făcut aici o listă pe care să o vedeți și noastră. Un prim avantaj este faptul că Linux-ul este gratuit și open source. Gratuit, adică nu trebuie să plătiți absolut nimic pentru el, spre deosebire de Windows, pentru care trebuie să cumpărați o licență care costă câteva sute de ron. Un al doilea avantaj reprezintă nivelul de securitate, care este foarte, foarte bun pe Linux față de nivelul de securitate pe Windows. Acum nu spun că Linux este impenetrabil, pentru că niciun sistem de operare nu este impenetrabil, dar cum Linux este foarte bun la acest capitol. Pe Windows, mă scuzați, pe Windows, dacă vreți să aveți un nivel de securitate ok, trebuie să vă cumpărați și un antivirus care vă va consuma și din resursele calculatorului. Această securitate pe Linux se datorează în principal kernelului. Acesta este cel mai mare proiect open source la nivel mondial. Ceea ce înseamnă că breșele de securitate sunt descoperite și reparate foarte rapid pe Linux față de Windows. Un al treilea avantaj reprezintă nivelul de customizare și modificări pe care le puteți aduce sistemelor de operare Linux, care sunt efectiv nelimitate. Puteți să modificați sistemul de operare până la cel mai mic detaliu, fără să instalați alte aplicații care să vă permită acest lucru. Deci, pe lângă faptul că pe Linux aveți disponibile foarte multe interfețe sau medii desktop de genul KDE, GNOME, Cinnamon, Mate, XFCE și multe altele, acestea sunt foarte customizabile și puteți modifica sistemul de operare astfel încât să-l faceți să arate și să se comporte exact după placul dumneavoastră. Un al patrulea avantaj este faptul că Linux este mai rapid și mai stabil față de Windows, chiar și pe sisteme mai vechi, deoarece necesită mai puține resurse pentru a rula. Spre exemplu, eu folosesc Linux Mint 16 XFCE și aici la cerințe vedem că putem avea orice procesor,
Dacă vreți să instalați pe sistemul pe 64 de biți, aveți nevoie de un procesor pe 64 de biți. RAM, aveți nevoie doar de 384 de mega. Iar dacă instalați sistemul pe 64 de biți, este recomandat să aveți cel puțin 1 giga de RAM, 5 GB de spațiu pe hard disk, o placă video capabilă de o rezoluție de minim 800x600, un DVD-ROM sau un port USB pentru a instala sistemul de operare. Deci niște cerințe de sistem foarte reduse care vă permit să instalați și să rulați un sistem de operare Linux chiar și pe calculatoare foarte vechi care nu suportă cerințele Windows-ului. Ok. Un al cincelea avantaj reprezintă faptul că majoritatea software-urilor sunt gratuite și majoritatea din Windows au un echivalent gratuit pe Linux. Un utilizator obișnuit are absolut orice soft esențial pentru a se descurca de la browsere la torrent, mail, internet messenger, Skype, program de ascultat muzică, program de vizualizat filme, suite Office, jocuri. Deci toate acestea sunt gratuite. Un al șaselea avantaj reprezintă driverle sau mai bine spus suportul pentru componentele hardware, care este foarte, foarte bun și de asemenea este în continuă îmbunătățire datorită acestui kernel. Deci kernelul conține și drivere pentru componentele hardware. Și kernelul fiind un proiect foarte mare, tot mai multe componente hardware au suport, au drivere pentru Linux. Și unul dintre avantajele, acesta este un avantaj foarte important, cam majoritatea componentelor, spre exemplu stick-uri sau orice imprimante, atunci când le conectați la calculator, vor fi recunoscute instantaneu și le veți putea utiliza imediat pe Linux. Pe Windows, de obicei, trebuie să așteptați să se instaleze driverul prin acel Windows Update sau dacă nu, trebuie să căutați dumneavoastră pe internet driver și să-l instalați. Pe Linux, cum am mai spus, majoritatea componentelor vor fi recunoscute imediat de către sistemul de operare și le veți putea utiliza fără niciun fel de problemă. Un al șaptelea avantaj reprezintă faptul că puteți previzualiza sistemul de operare. Majoritatea distribuțiilor vin sub forma unui live CD sau live mode, sub forma unui ISO. Cu acel ISO dumneavoastră faceți un DVD sau un stick bootabil, butați de pe acele dispozitive și puteți rula sistemul de operare direct de pe ele, fără instalare, astfel încât puteți să vedeți cum arată sistemul de operare, cum se comportă, după care puteți alege să-l instalați. Un al optelea avantaj îl reprezintă update-urile. Majoritatea distribuțiilor vin cu un astfel de update manager care vă face update la absolut orice aveți instalat pe sistem. Deci face update-uri la sistemul de operare și la orice soft și joc. Pe Windows, acel update manager face de obicei update-uri doar pentru sistemul de operare și pentru unele softuri de la Microsoft, gen Office, și mai primiți update-uri și pentru drivere. În schimb, pe Linux, acest update manager face update-uri la absolut orice și cu un singur click le puteți instala. Un al nouălea avantaj îl reprezintă suportul printr-o comunitate foarte mare. Linux are o comunitate uriașă prin intermediul căreia puteți obține aproape orice informație despre
cum rulează, cum să customizați, cum să modificați, cum să reparați sistemul de operare. Aceste informații sunt disponibile pe foarte multe site-uri, forumuri, bloguri, canale de YouTube. Și acum o să trecem la dezavantaje. Cel mai important dezavantaj și singurul, cel puțin pentru mine, reprezintă faptul că nu veți putea instala software și jocuri care au fost făcute pentru Windows. Dacă pe partea de software puteți găsi un echivalent gratuit pe Linux, pe partea de jocuri lucrurile nu stau foarte bine pentru Linux. Puteți să utilizați totuși și platforma Steam. Este o platformă de gaming, cred că este cea mai mare din lume și este disponibilă și pentru Windows, și pentru Mac, și mai nou și pentru Linux. Și dacă sunteți un gamer înrăit, puteți să încercați această platformă și să vă jucați pe Windows, pe Linux la fel de bine ca pe Windows. Desigur, există și câteva posibilități de instalare a software-urilor și jocurilor pentru Windows direct pe Linux, spre exemplu folosind această aplicație Play on Linux. Și aici avem o listă cu mai multe software și jocuri care pot fi instalate pe Linux, deci aplicații și jocuri de Windows care pot fi instalate pe Linux. Și aici aveți pentru fiecare un rating, așa cu niște steluțe, maxim 5, în funcție de cât de bine rulează acea aplicație sau joc pe Linux. Acum nu vă așteptați ca toate acestea să ruleze la fel de bine ca și cum ar rula nativ pe Windows, dar puteți să testați și să vedeți dacă puteți instala astfel de aplicații. Ok, deci dacă vreți un sistem de operare care este gratuit, care vă ferește de virus, care este customizabil și rapid, Linux este absolut potrivit pentru dumneavoastră și cel puțin dacă sunteți un utilizator obișnuit care are nevoie de acțiuni de bază de gen browsing, asculta muzică, vizualizat filme, Office și câteva jocuri. Linux este absolut potrivit pentru dumneavoastră și nu aveți niciun motiv să nu îl încercați. Desigur, vă va lua ceva timp până să vă obișnuiți, dar, cum am mai spus, găsiți suport foarte ușor pe internet, astfel încât să vă obișnuiți cu utilizarea Linux-ului și să fiți capabili să utilizați un sistem de operare care pune accent pe libertate, astfel încât experiența dumneavoastră pe calculator să fie cu adevărat personală. Cam atât am avut de spus. Eu vă invit să urmăriți și următoarele videouri din canalul meu pentru a vă iniția în modul de utilizare al acestor sisteme de operare. Vă mulțumesc pentru atenție, ne vedem data viitoare!